Eu cred că robotica peste câțiva ani va începe să ne ușureze munca. Nu cred că ne va afecta în mod deosebit negativ, cred doar că ne va ajuta, ne va face munca mai ușoară și ne va lipsi de munca repetitivă. Până în 2030 este estimat că robotica va valora aproximativ 260 de miliarde de dolari. În special va înainta în domeniul de transport, de self-service și în alte lucruri domestice. Dar totodată, robotica va mai evolua și în domenii științifice și militare. Eu consider că robotica ar putea întâmpina multe schimbări în următorii ani în numeroase domenii. Unul dintre acestea ar putea fi medicina. Munca foarte precisă a unui chirurg ar putea fi înlocuită de un robot ce ar realiza o cu mai multă exactitate și eficiență. Consider că robotica în următorii 5, 10, 20 de ani va evolua foarte mult, în special în domeniul caseriei, medicinei, probabil și al educației. De asemenea, există o complexitate între minte și corp și prin compromisul acestor două există posibilitatea de a simplifica viitorul roboticii și de a-l modifica semnificativ, fapt care duce la dezvoltarea acestuia. Consider că robotica este un domeniu deosebit de important, deoarece are aplicabilitate în multe alte domenii, precum medicină, servicii publice, care vor beneficia de dezvoltarea roboticii în următorii 10-20 de ani. În plus, consider că sarcinile dificile și periculoase pe care le-au făcut oamenii până acum vor fi preluate de către roboți aproape în întregime. Robotica avansează foarte mult și consider că peste 10-20 de ani roboții să fie integrați în marea majoritate a treburilor casnice în viața de zi cu zi. De asemenea, multă lume se teme de faptul că roboții vor înlocui oamenii și multe locuri de muncă o să dispară, dar altele o să vină în locul lor. Avantajul principal pe care eu îl consider e acela că roboții se pot ocupa de meseriile mai periculoase, cum ar fi ridicarea de greutăți, utilizarea substanțelor toxice și îndeplinirea sarcinilor de lucru mai solicitante pentru om. Consider că robotica va prelua controlul în mai multe domenii, ajutând la dezvoltarea mai multor mașinării care vor îmbunătăți viața omului. Eu consider că aspectul principal al roboticii care se va dezvolta în următorii 50 ani este inteligența artificială, deoarece este aplicabilă într-un spectru larg de domenii, atât pentru proiecte mari, cât și pentru proiecte mai mici personal. Unul dintre domeniile care va fi cel mai afectat în următorii 20 de ani de robotică va fi cel al ospitalității, reducând costurile, personalul necesar și eficientizând procesele din cadrul acestuia. În opinia mea, ingineria medicală va fi cea care va fi cea mai afectată de dezvoltarea roboticii. Multe procese care sunt acum realizate de doctori se vor automatiza și cred că acesta este domeniul în care robotica va avea cea mai mare influență.